Dragilor, eu sunt Stella Stratulat. Astăzi vă invit din nou în bucătăria românească. Am gătit mâncare de castraveți. Vom pune carnea la prăjit. Acum porția în funcție de câte persoane sunteți. De-aia nu vă dau o cantitate anume. Am să vă dau proporțiile în funcție de, să luăm baza, este carnea la această mâncare. Restul legumilor vin ca îmbunătățire. Practic facem o tocăniță de carne cu castraveți, care o numim mâncare de castravete, da? Ca să obținem carnea să fie mai moale când o prăjim, nu adăugăm din prima sare, ați observat, da? Depinde de ce fel de carne. Carnea asta este o carne de porc pe care o folosesc eu, fiind o carne mai tare. Dacă era carne de pui, o săram din prima. Dar pasta o las așa deocamdată. Venim cu restul un pic mai târziu, acum o lăsăm inițial să se gătească carnea. Noi, între timp, vom pregăti legumele. Adăugăm piper. Așa, sare, coriandru, acum venim cu 2 ardei, 2 cepe și 4 căței de usturoi. Dar lăsăm legumele la suprafață, adică doar un pic așa, nu insistăm să se ducă pe partea de jos. Ca să cadă sucul din legume, să pătrundă carnea. Legumele le vreau să fie moi, deci nu le doresc să fie sotate. Mai mult se gătesc în aburii de la carne. Deci lăsăm legumele astea primele, le lăsăm în jur de 5 minute. Apoi venim cu următoarele. Acum dăm temperatura la plită la jumătate, venim cu 4 roșii care le-am tocat cu burete. Ne străduim, amestecăm un pic ca roșia să fie pe partea de jos, să lase sucul. Și deasupra adăugăm castraveții. Eu voi folosi castraveți proaspeți, dar se pot folosi și castraveți murați. De obicei, la această mâncare folosim acei castraveți care sunt foarte bine copți, să spunem așa, care au crescut foarte mult. Și de obicei, pentru castraveți murați, noi folosim, știți, aia mai mici, care sunt mai crocanți. Dar la mâncărica de castravete e foarte potrivit castraveții aia care sunt foarte mari. Chiar vorbeam zilele trecute cu tata și îmi zicea că are o parte din castraveți care n-a reușit să-i culeagă la timp și sunt foarte mari. Și am zis, uite, poți să gătești din ei o mâncare de castravete. Și am zis, haideți să vă prezint pe canal cum puteți găti mâncarea de castravete din castraveți proaspeți. Dar sigur, o puteți găti în orice sezon al anului și cu castraveți murați. Acum, se acoperă cu un capac și se lasă castravetele să se facă la aburi. Sucul de castravete se va scurge exact în carne, carnea va deveni moale datorită sucului de castravete fiind un suc alcalin, deci va ajuta carnea să devină foarte fragedă. Deci se acoperă un capac și lăsăm pentru 20 de minute să se gătească. Acum amestecăm. Mamă, cum ne lasă cât de bine. O mâncare care poate fi gătită în orice anotimp. Dacă aveți în grădină castraveți din aia mai mari, îi murați special pentru felul ăsta de mâncare, da? Ca să gătiți iarna mâncare de castravete. Dar vara o gătiți cu castraveți proaspeți. E o mâncare delicioasă românească.
Și la final am să adaug și o mână de busuioc. Și în felul ăsta finalizăm și mâncarea de castraveți. Carnea a ieșit foarte fragedă, aromată. Cu siguranță pentru amatori pot găti și o mămăliguță la mâncărica aceasta. Dar se poate servi ce aveți. Noi o să servim așa, simplu, că este foarte bună. Să vă arăt carnea. Uitați-vă cum se duce cuțitul în ea, intră ca în unt. Drept dovadă că avem o carne foarte fragedă. Deci e perfectă pentru carnea cea care avem o carne așa mai tare, da? Deci e potrivită acest fel de mâncare. Eu vă recomand cu drag, dragilor, să o gătiți, că este prea bună să nu gătiți acest fel de mâncare. V-am pupat și ne reauzim la rețeta următoare.